Bună ziua, dragii mei! Astăzi vin să vă aduc la cunoștință că luna aceasta mai sunt încă foarte multe oferte la firma Foreva. Eu chiar personal am comandat un pachet cu foarte multe produse. Sunt produsele pe care eu le-am făcut, produsele pe care eu le-am consumat și care mi-au făcut foarte, foarte bine. Și care de-abia aștept, că am făcut deja comandă, de-abia aștept să vină comanda, să încep din nou să folosesc și să probez și alte produse. Luna asta sunt așa de multe oferte, nu evita să mă suni, să-mi scrii pe WhatsApp, numărul meu de telefon este pus și în YouTube, numărul meu de telefon este și pe Facebook, mă poți căuta și eu te ajut cu drag. Te ajut cu drag și mai ales dacă ai probleme de sănătate, te ajut mai mult cu drag. Pentru că eu știu ce a făcut aceste produse la viața mea și îți pot explica ce. Deci am mai menționat și mai zic, scuzați-mă, la genunchiul drept nu puteam să-l îndoiesc aproape deloc și să știți că Domnul mi-a dat izbândă, pentru că Dumnezeu lucrează și prin produsele acestea care sunt naturale, da? De aceea am ales această firmă Foreva, pentru că probându-le am văzut că mi-au făcut bine. Altfel să știți că n-aș fi făcut lucrul ăsta, că nimeni nu vrea să-și dea banii aiurea. O știți foarte bine lucrul ăsta. Am dat un ban pe care e mult, să zicem, dar v-am spus că sănătatea mea contează mai mult decât acești bani. Pentru că eu pot să mai lucrez, să fac bani înapoi. Dar dacă sănătatea mea nu este bine, nu merge bine și tot amân, nu mai pot să fac nimic. Deci, este vorba de nu de cantitate, ci de calitate. Adică calitatea pe care o am în produs, pe care eu pot să o consum, fără niciun gând că mi s-ar întâmpla ceva. În loc să am, să zicem, cantitatea ar fi să am prea multe produse sau prea multe oferte și pe mine nu mă ajută la nimic. Deci, încearcă, vino, dacă ai probleme, vino și stăm de vorbă. Nu aștepta până este prea târziu, până când nu mai poți face nimic. Există în viața aceasta un prea târziu. Exact cum este și cum spune Domnul Iisus. Pentru cei care aud de cuvântul lui Dumnezeu, pentru cei care au văzut mâna lui Dumnezeu, au văzut bunătatea lui Dumnezeu, există un prea târziu. Dacă ei nu vor să-și pună pe inimă, să se pocăiască, să întoarcă la Domnul. Și asta se poate numai și numai prin Scriptură. Așa cum zic și de lucrurile de la Foreva. Nu se poate ca tu să vezi ce rezultate îți dă până nu cumperi aceste produse. Da? Și pe momentul când ai cumpărat aceste produse și le-ai probat, ca și mine, o să-mi dai dreptate. Bineînțeles, trebuie să vedem ce probleme de sănătate ai. Nu evita, nu mai aștepta, ci fă ceva pentru sănătatea ta. Dacă vrei să mergi mai departe la muncă, dacă vrei ca an și an la rând să fii sănătos, fă ceva. Primul lucru pe care eu ți-l sugerez este colagen. Colagen are foarte, foarte multe beneficii. Caută-mă, YouTube, Facebook, e numărul meu de telefon și eu îți dau detalii și te ajut. Nu-ți voi da ceva ceea ce nu am folosit. Sau poate nu mi-a făcut bine. Poate că există unele lucruri care nu le face bine. Da? Te aștept. Încă te aștept.